Salutare, dragii mei prieteni, sunt la Cristi în Crescătorie. Astăzi o să vă prezentăm câteva achiziții pe care le-a făcut, dar și puii pe care i-a băgat la înțărcat. Hai, Cristi, să ne arăți cele două achiziții. Asta, ce nu este asta? Are aici această femelă. Cam multă. Așa am luat-o. Așa a luat-o. De la Florin. O știți? Așa a tăiat aripa. E foarte frumoasă femeia. A luat-o pentru bălțatul acela. Pentru bălțatul acesta a luat-o. Mi-a luat o vânătă cu alb. Eu zic că s-ar potrivi bine asta cu aia. Da, merge. Arată și vânăta cu alb. Vezi că ia aia de acolo de jos. Uitați și restul porumbeilor aici. Aici. Asta e mai frumoasă porumbita asta. Uitați aripa, e foarte frumoasă. O vrea să bage cu cel de la barbu. Da. Vânătul cu alb. Foarte frumoasă porumbita și ea. Mai are și câțiva puișori. Mai are aici, ia arată, scoate și cu ea de acolo. Uitați, aici un puișor. Ăsta e la puinele de 2020, nu? Da. Are aici acest puișor, să-mi spuneți acolo în secțiunea de comentarii ce culoare credeți că va ieși. Eu cred că va ieși un limoniu așa, pe picățele. Sau șters. E foarte frumos asta, din roșu și neagră. Și mai are aici un pui din porumbița de la mine cu ciocul strâmb și un vânăt de la el de aici, care s-a învățat la el. Pune la loc, Cristi. Aici mai e ceva? Nu, no, la buțani. Mai a făcut aici cu această pereche de buțani. Voltata de la mine mai așa a revenit puțin. Aici are un ou. Aici, la această porumbiță, mai ceva? Nu, n-are. N-are niciun nou, trebuie să pregătească de ouat. Asta nu-mi iau ouat nici acum. Mai are aici acest ou de voiajor. L-a băgat aici la această buțană și la voiajor. Mai are aici doi pui pe care i-a înțărcat. Un negru. Ia uitați acest pui negru și acesta, tot la fel, un gut, foarte frumoși puișorii. Ia uitați pui, să spuneți acolo în secțiunea de comentarii cum vi se par porumbeii, de fapt, acești pui. Ia uitați, aceștia sunt doi frați de pui scoși din niște guți. Deci, mai a băgat la înțărcat un pui, unde e prins? Uite, la fel, în spate de asta. Au cel pui de acolo în spate. Unul l-a mâncat, l-a găsit mâncat, din păcate. Uitați și pe restul pe aici, pe sus. Acesta văd că e cam bolnăvior. Cred că o să-i moară, nu știu, 100%. Nu știu dacă mai ține el acestea. Ia uitați și pe restul. E și la zbor această porumbiță de aici. Neagră și argintiu. Și argintiu de acolo e ieșit la zbor. Din păcate avem o problemă. Omul cu care am vorbit să băgăm porumbei la antrenament, pui de fapt, nu mai bagă la antrenament el pui pe anul acesta și o să-i zboare direct maturi. Deci să vedem, poate mai le facem noi un antrenament până la București. Vedem cu cine vorbim, cu un prieten ceva, îi plătim. Și o să-i mai ducem noi la câteva antrenamente. Săptămâna aceasta o să le facă și Cristi curat. A avut treabă prin gospodărie. Acel de acolo a ieșit porumbiță. Ăsta, cred că tot porumbiță va ieși. Da, cred că asta, am mai multe porumbițe. Cred că fetița e mai mult. Asta tot porumbiță. Mai bine. Cât mai bine. Voltații. Acest mascul nu are pereche. N-are pereche deocamdată. Ba da, are ăla.
Ăsta are? Da, ăsta. A, credeam că e ăla. Nu. Al fratisul? Nu fratisul, mă. A, nu e ăla care a brecat cu Cuca. Cuca? Da. Uite-l. N-are pereche ăla, nu? Nu mai are. Ăsta. Acesta nu mai are pereche. Da, ăsta îmi pare rău că nu am. E un bulumbel bun? O să-ți găsești de pui ăștia, din bucanile alea, da. Să bagi la împerecheat și pe el. La, nu-i păi da. Nu știu dacă se vede bine pe filmare. Nu mai am dat pe blitz. Dar nu prea, nu sunt sigur dacă se vede. Uite rezultatul asta, e foarte frumoasă. Tot la mine oare. Deci, ce pot să vedem? Să vă zicem, uitați și cu un chinopitic. Aici, ia uitați, sunt mai mari ca lui Marius și Florin. Cocoșul are coada mai stufoasă, puicatul la fel mai dezvoltată. Trebuie să-i vină câte făzănițe au? 3 făzănițe în zilele următoare. O să facem și atunci un vlog cu achizițiile de atunci, dar o să-și cumpere și păuni, și o pereche de păuni. Deci, stați cu ochii pe canal și urmăriți canalul cu cât mai mult drag și cu cât mai mult spor. Deci, ce pot să vă zic? Hai cu un like, cu o abonare și ne revenim curând cu noile achiziții la Cristi. O seară bună! Ba!